Bună ziua tuturor și mulțumim că ne sunteți alături la, iată, încă un webinar oferit de către Festo România. Numele meu este Bogdan Nicolescu, membru al echipei de suport tehnic Festo România și împreună cu colegul meu, Traian Stamate, din departamentul Festo Didactic, vă vom prezenta în următoarele 45-60 de minute subiectul inteligenței artificiale utilizate în eficientizarea automatizărilor industriale. Pentru a da timp tuturor să intre și să se conecteze la webinarul nostru, vă propun să mai așteptăm doar 1-2 minute până să începem. Ca de obicei, dacă aveți întrebări, dacă vreți să detaliem anumite subiecte care sunt dezbătute în acel moment pe un slide, vă încurajăm să ne scrieți mesaje în rubrica de chat. O să încercăm să răspundem, fiind doi prezentatori astăzi, ne este mult mai ușor să monitorizăm întrebările. Așadar, haideți să încercăm să facem un webinar cât mai interactiv. Bun. Să începem. Ni s-au alăturat, iată, și mai mulți participanți și le mulțumim și lor pentru prezență. Bun. Ce subiecte o să dezbatem astăzi? După cum puteți să vedeți, avem 6 capitole pregătite pentru noastră. O să începem cu noțiuni teoretice, ce înseamnă inteligența artificială, machine learning, edge computing. Vor fi foarte multe, foarte mulți termeni în engleză, vor fi, nu putem să-i traducem, sunt termeni care nu au o corespondență neapărat în limba română, dar o să încercăm să explicăm cât mai simplu. Festo Automation Experience, ce reprezintă efectiv produsul Festo? Ce oferă Festo în cadrul acestui soft. Câteva exemple relevante din industrie, modalitățile de implementare Festo Automation Experience, cum vă propunem noi să începem proiectele împreună cu noastră. Avem pregătit și un live demo pe un cap de sudură din Germania, din headquarter, și avem și o sesiune la final de Q&A. Bun, o să îl rog acum pe colegul meu, pe Traian, să înceapă prezentarea cu primul capitol. Mulțumesc mult, Bogdan. Bună ziua la toată lumea și încă o dată vă mulțumim pentru participare. Am găsit o poză foarte expresivă a ceea ce este învățarea automat. După cum vedeți, poate sunteți supărați, nu este o struță, o cămilă, avem un pinguin, o elefant. Și trecând peste această definiție haioasă, practic, hai să vedem ce este inteligența artificială. Există mulți termeni pe tema inteligenței artificiale și aș dori să încep prin a-i clasifica din punctul de vedere al Festo. Inteligența artificială este un termen generic care rezumă toate tehnologiile și metodele care alcătuiesc această așa numită inteligență artificială. Următoarele subconcepte, atunci când sunt aplicate producției industriale, ilustrează diferite niveluri de complexitate ale algoritmilor care sunt stocate în fundal. Machine learning sau învățarea automată. Cu ajutorul învățării automate, sistemele de IT sunt capabile să cunoască tiparele și legile pe baza datelor și algoritmilor existenți și să dezvolte soluții. Deep learning.
Învățarea profundă. Învățarea profundă ajută mașinile să învețe. Mașina este capabilă să-și îmbunătățească abilitățile independent, fără intervenția umană. Reinforcement learning sau învățarea prin recompensare. Încercăm să găsim o traducere cât mai adecvată, dar poate nu întotdeauna o găsim. Această învățare prin recompensare, în contextul inteligenței artificiale, înseamnă un fel de programare dinamică care antrenează algoritmi folosind un sistem de tip recompensă și pedeapsă. Agentul ia decizii în timp pentru a maximiza recompensa și a minimiza penalizarea prin programare dinamică. Partea de transfer learning sau înțelesul învățării prin transfer. Învățarea prin transfer este aplicată cunoștințelor dobândite prin finalizarea unei sarcini pentru a contribui la soluționarea unei alte probleme conexe. Cu toate acestea, pentru producția industrială, acest lucru este încă departe. Astăzi vorbim în primul rând despre machine learning. Ce avantaj are inteligența artificială față de programele de control bine cunoscute, bazate pe reguli? Păi, marea diferență în comparație cu sistemele bazate pe reguli, care au fost încercate și testate de mult timp, este capacitatea inteligenței artificiale de a învăța independent. Softul nu necesită un programator pentru a defini reguli complexe și valori de prag. De exemplu, învață sarcina normală de producție cu fluxurile sale de date, să zicem, sănătoase, și apoi recunoaște anomaliile care nu trebuie să încalce nicio valoare de prag. Acum, detectarea erorilor bazate pe reguli poate găsi întotdeauna numai erori care sunt deja cunoscute, dar nu găsește o anomalie necunoscută. În plus, programarea unor astfel de reguli poate deveni prea consumatoare de timp, de exemplu, cu diferite instalații de producție. La un moment dat, utilizatorul va primi prea mult, să zicem, fals pozitiv sau fals negativ, acesta fiind un decalaj care poate fi închis numai cu ajutorul învățării automate. Bun. Nu sunt în general adeptul sau fug practic de tipare, dar pe de altă parte zic eu că o scurtă istorie consider că este necesară, chiar și pentru a împrospăta cultura noastră general. Conceptul de machine learning este mai vechi decât credeți și prima analogie cu acest concept se consideră a fi datată din 1950, când Alan Turing, informaticianul britanic, introduce așa numitul test Turing pentru a decide dacă un computer este capabil să acționeze ca un om. Turing a jucat un rol important în găsirea unor setări pentru mașina Enigma, mașina de spart coduri germane în al doilea război mondial, și ca o paranteză, a fost homosexual, iar guvernul Marii Britanii l-a condamnat pentru acest lucru și s-a spânzurat în închisoare. Revenim acum la termenul de inteligență artificială. Este consemnat în 1956 printr-un program de programare logică a matematicianului american John McCarthy. La numai un an diferență apare Perceptron, prima rețea neuronală, ca apoi în 1959 Arthur Samuel a popularizat termenul de machine learning și a susținut că într-o zi computerul va bate o persoană la șah. Spuneam că în 1959 a fost exprimată ideea că un calculator o să învingă un jucător la șah, iar în 1997 proiectul celor de la IBM reușește să învingă la șah pe marele maestru Garry Kasparov. Situația este discutabilă și acum în ceea ce privește această învingere a celor de la IBM cu Deep Blue, dar trebuie să vedem zona de machine learning cum a avansat. Poate nu trebuie să uităm și de proiectul ELISA, un program interactiv care este capabil să aducă un sau să poartă un dialog
pe orice subiect. În zilele noastre, generația actuală de algoritmi de învățare automată este capabilă să învețe fără interacțiune umană. De exemplu, cum să prindă și să mute obiecte cu un braț robotic inteligent sau reinforcement learning. Provocările de azi sunt de a căuta cum să transferați cunoștințele unui algoritm de machine learning într-un domeniu de aplicație în altul, fără a fi nevoie să repetați faza de antrenament, care de regulă necesită mult timp. După cum ați văzut, nu putem să discutăm de inteligență artificială fără să discut de machine learning sau învățare automată. De ce amintim de aceste tipuri de învățare? Păi, în funcție de aceste tipuri de învățare, există anumite particularități în analiza datelor. În funcție de aceste tipuri, avem sau nu avem nevoie de date de antrenament și așa mai departe. Deci distingem trei tipuri de învățare automată. Învățare supervizată, învățare nesupervizată și învățare prin recompensare sau reinforcement learning. În continuare vom detalia fiecare tip de învățare și vom arăta câteva exemple specifice fiecărui tip de învățare. Într-o configurație de învățare supravegheată, variabilele de intrare, datele, le vedem în partea dreaptă a ecranului, precum și variabilele de ieșire corespunzătoare, definite ca ieșiri, sunt cunoscute în paralel. De ce această categorie de învățare automată este numită învățare supravegheată? Păi, ei bine, se numește învățare supravegheată deoarece procesul unui algoritm care învață din setul de date de training poate fi gândit ca un profesor care supraveghează procesul de învățare, dacă știm răspunsurile corecte. Adică în cazul de față, arăt o poză cu o rață și îi spun modelului că este o rață. Îi arăt o poză cu Taz, personajul de desene, și îi spun modelului că nu este o rață. Îi arăt o poză cu Bugs Bunny și îi spun modelului că nu este o rață. Învățarea se oprește atunci când algoritmul atinge un nivel acceptabil de performanță. În acest proces de analiză a datelor, am nevoie de un set de date de învățare, de antrenament a modelului și de calibrare a algoritmilor. Bun. Haideți să mergem mai departe și să vedem acum câteva aplicații ale învățării supravegheate. Bioinformatica este stocarea informațiilor biologice despre noi, oamenii, cum ar fi amprente digitale, textura irisului, lobul urechii și așa mai departe. După cum știți, telefoanele mobile de astăzi sunt capabile să învețe informațiile noastre biologice și sunt apoi capabile să ne autentifice, crescând securitatea sistemului. De cunoașterea vorbirii. Aceasta este genul de aplicație în care un algoritm identifică și învață tiparele din vocea dumneavoastră pentru a vă putea recunoaște. Cele mai cunoscute aplicații din lumea reală sunt asistenții virtuali precum Google Assistant, Alexa și Siri, care se vor trezi la cuvântul cheie numai auzind vocea dumneavoastră. Detectarea spam. Această aplicație este utilizată în cazul în care mesajele nedorite sau computerizate și e-mail-urile trebuie blocate. De exemplu, Gmail are un algoritm care învață diferite cuvinte cheie care, să zicem, ar putea fi false, cum ar fi ești câștigătorul la ceva și așa mai departe. Și blochează direct aceste mesaje. Aplicația OnePlus Message sau Microsoft Outlook oferă utilizatorului sarcina de a face aplicația să învețe ce cuvinte cheie trebuie blocate, iar aplicația va bloca aceste mesaje cu cuvântul cheie definit de noi. Detectarea obiectelor. Recunoașterea obiectelor pentru viziune. Acest tip de aplicație este utilizat atunci când trebuie să identificați ceva. Să zicem că aveți un set de date imens pe care îl utilizați pentru a vă învăța algoritmul și acesta
poate fi folosit pentru a recunoaște o instanță. De exemplu, algoritmii Raspberry Pi, care detectează obiecte, sunt cei mai cunoscute, este cel mai cunoscut exemplu. Un astfel de algoritm îl puteți găsi implementat și pe echipamentele noastre didactice, destinat instruirii în conceptul de machine learning și inteligență artificială. Un alt exemplu ar fi customer segmentation sau process monitoring de la Festo, sunt alte exemple de învățare supervizată. O să vedem mai târziu că aceste modele de învățare supervizată sau nesupervizată se aplică în cadrul unor proiecte diferit. Bun. Am ajuns la învățarea nesupervizată, în care datele colectate aici nu au etichete și nu sunteți siguri cu siguranță la rezultat. Deci vă modelați algoritmul astfel încât să poată înțelege tiparele din date și să vă ofere răspunsul solicitat. Nu interveniți atunci când algoritmul învață. Deci nu ghidați algoritmul către o soluție anume. De ce această categorie de învățare automată este numită învățare nesupervizată? În acest tip de învățare nu există un răspuns corect și nu există un profesor. Algoritmii sunt lăsați singuri pentru a descoperi și prezenta structura din datele analizate. Învățarea nesupervizată poate fi mai imprevizibilă în comparație cu alte tipuri și metode de învățare. Algoritmii de învățare nesupervizați includ gruparea, detectarea anomaliilor, rețelele sau rețele neuronale. De ce învățarea nesupervizată este o metodă de machine learning? Iată care sunt principalele motive pentru a utiliza învățarea fără supervizare. Învățarea automată fără supervizare găsește tot felul de tipare necunoscute în date. Modelele nesupervizate vă ajută să găsiți caracteristici care pot fi utile pentru clasificare. Aceasta are loc în timp real, astfel încât toate datele de intrare să fie analizate și etichetate. Și practic este mai ușor să obțineți date neetichetate de pe un computer decât datele etichetate. Bun, hai să mergem puțin mai departe și să vedem câteva aplicații ale învățării nesupervizate. Airbnb. Aceasta este o aplicație excelentă care ajută gazdele și conectează experiențele oamenilor din întreaga lume. Această aplicație folosește învățarea nesupervizată, în care utilizatorul este interogat asupra cerințelor lui și Airbnb află aceste tipare și recomandă șederi și experiențe care se încadrează în același grup sau cluster. Amazon folosește de asemenea învățarea nesupervizată pentru a învăța din obiceiurile de cumpărare ale clienților și pentru a recomanda produsele care sunt cel mai frecvent cumpărate împreună, ceea ce reprezintă un exemplu de extragere a regulilor de asociere. Detectarea fraudelor pe cardul de credit. Algoritmii de învățare nesupervizată învață despre diferite modele ale utilizatorului de a utiliza propriul lor card de credit. În cazul în care cardul este utilizat în părți care nu se potrivesc cu comportamentul utilizatorului, se generează o alarmă care ar putea fi marcată ca fiind fraudă și vă sunt date apeluri pentru a confirma dacă ați utilizat cardul sau nu. Bun, să revenim acum la ultimul tip de machine learning. Este cel de reinforcement learning. Este cel mai ambițios tip de învățare și poartă acest nume deoarece există o recompensă posibilă în urma unei secvențe de acțiuni. Deci, învățarea prin recompensare. Nu există date în acest tip de învățare și nici nu învăț nimic algoritmul. Practic, modelați algoritmul astfel încât să interacționeze cu mediul și dacă
algoritmul face o treabă bună, îl recompensați. Astfel, dacă nu, îl pedepsiți. Cu interacțiuni și învățări continue, trece de la a fi rău la a fi cel mai bun posibil pentru problema atribuită de dumneavoastră. În cazul acestui tip de învățare, algoritmul nostru va lua niște decizii bazându-se pe anumite cerințe specifice task-ului de rezolvat. Fie că vorbim de niște jocuri sau fie că este orientat către zona de afaceri. Singurul scop al algoritmului în luarea acestor decizii va fi maximizarea unei utilități. Aici vorbim de un agent sau mai mulți agenți care acționează într-un mediu la care este sau sunt expuși și în care se antrenează constant. Pe măsură ce își îmbunătățește cunoștințele și capătă mai multe experiență, el devine tot mai capabil în rezolvarea problemelor pentru care se află acolo. Haideți să vedem aici și câteva aplicații ale învățării prin recompensare. Da? Prima ar fi self-driving cars. La autoturismele cu conducere autonomă, trebuie luate în considerare diverse aspecte, precum limitele de viteză în diferite locuri, zonele cu acces interzis, evitarea coliziunilor, sunt doar câteva aspecte. Unele din sarcinile de conducere autonomă în care ar putea fi aplicată învățarea prin recompensare sunt optimizarea traiectoriei, planificarea mișcării, corelarea dinamică, optimizarea controlului sau politici de învățare bazate pe scenarii pe autostrăzi. Un alt exemplu este inventory management sau inventariera. Este o problemă majoră în gestionarea inventarului, lanțului de aprovizionare, prin coordonarea politicilor de inventar adoptate de diferiți parteneri ai lanțului de aprovizionare, cum ar fi furnizorii, producătorii, distribuitorii, astfel încât să se întâmple fluidizarea fluxului de material și să minimizeze costurile, în același timp satisfăcând cerința clienților. Algoritmii de învățare prin recompensare pot fi construiți pentru a reduce timpul de tranzit pentru stocare, precum și pentru preluarea produselor din depozit, pentru optimizarea utilizării spațiului sau a operațiunilor din depozit. Un alt model unde întâlnim reinforcement learning este power system. Învățarea prin recompensare și tehnicile de optimizare sunt utilizate pentru a evalua securitatea sistemelor de energie electrică și pentru a spori performanța sistemelor de tip microgrid și pot ajuta în mod eficient la reducerea pierderilor de transmisie și a emisiilor de dioxid de carbon. O primă utilizare este pentru a dezvolta o structură de control distribuită pentru un set de surse de generare a energiei. Schimbul de informații între aceste surse este guvernat de o topologie a graficului de comunicare. O a doua utilizare este de a implementa o tehnică de învățare adaptivă online, utilizată pentru a controla nivelul de tensiune al unei mini rețele de distribuție, specifică unui oraș sau așa mai departe. Bun, uite că ne apropiem mai mult de zona lui Bogdan, de zona industrială și să vedem unde are loc inteligența artificială practic în industrie. Acum, pe baza piramidei de automatizare, se pot distinge trei zone de prelucrare a datelor. Zone în care vom întâlni tipuri de învățare automată și anume zona de edge sau de margine, zona de incintă sau on-premise și zona de cloud. Haideți să vedem inteligența artificială la margine. Algoritmii de învățare automată monitorizează procesele direct pe componentă sau mașină. Soluția pentru a aduce inteligența artificială la mașină, astfel încât toate interpretările utile să fie efectuate în timp real, la sursa tuturor datelor, este practic crucială pentru multe aplicații. Vom analiza fiecare model de implementare cu
beneficii pentru OEM, Original Equipment Manufacturing, sau pentru end user. Din acest punct o să vedem aici Time to Market sau TTM, este o abreviere care descrie perioada de timp necesară de la ideea inițială la produsul finit. Asta e specific OEM-ului, indiferent că este vorba despre, hai să zicem, o campanie de marketing, un produs sau un alt proces de optimizare. Mergem mai departe la o altă inteligență artificială în incintă sau on-premise. Acum, dacă componenta la nivel de câmp detectează o abatere suficient de mare de la starea normală, raportează această anomalie centrului de control, care este instalat pe un server intern. Din acest centru de control, acum, poate fi apelat un mesaj relevant de la un expert uman sau poate fi urmărită o recomandare cunoscută de acțiune, cum ar fi comandarea pieselor de schimb prin Enterprise Resource Planning sau fereastră pentru planificarea întreținerii. Ultimul model de inteligență artificială este în cloud. Datele agregate și modele de analiză și predicție extrem de complexe sunt procesate sau învățate într-o soluție de cloud. Interfața intuitivă a utilizatorului serviciilor inteligente, în cazul de față Festo Industrial Internet of Things, elimină necesitatea unei cunoștințe aprofundate de programare. Clienții ar trebui să poată lucra în cloud folosind doar câțiva pași, combinat, desigur, cu stocarea centrală a datelor, date disponibile la nivel global și în pasul următor să ducă către analiza datelor. Avem acolo termenul de AT sau Enable Technology, definește acele tehnologii favorabile procesului în sine. Din acest motiv trebuie să porniți cu niște aplicații pilot, astfel încât să definiți automat tehnologiile favorabile procesului dumneavoastră. Datele ar trebui optimizate și comparabile pe plan intern. Punctele slabe ale proceselor ar trebui identificate și rezolvate. Dispozitivele de la nivelul câmpului pot comunica între ele, precum și să transfere informații la nivelul local, de deasupra sau chiar direct în cloud, în funcție de arhitectura aleasă de dumneavoastră sau indicată de proces. Aplicații precum întreținerea predictivă pot fi rulate direct pe o mașină, în zona de edge, printr-un microprocesor, chiar dacă este limitat în memorie și RAM. Cu toate acestea, algoritmii trebuie de asemenea să fie proiectați pentru a fi ușori. Din acest motiv, de preferat pentru sau integratorii preferă alegerea unor soluții cu protocoale de MQTT în detrimentul celor de la OPC UA datorită telegramelor mai mici. Pentru a procesa evaluări mai mari și mai complexe ale datelor sau datele a mai multor mașini și sisteme în paralel, este necesar un server sau un centru de calculatoare. Asta înseamnă costuri hardware mai mari și aveți nevoie să creșteți securitatea cibernetică a fluxului de date. Fie că vorbim de soluția de edge, primes or cloud, infrastructura constituie elementul comun în toate aceste soluții. Iar unul din elementele cheie este switch-ul și implicit criteriile de alegere a acestuia. Acum, provenind din rețelele omogene, adică cu un singur tip de comunicație, criteriile de selecție pentru un switch potrivit erau adesea dimensiunea fizică, prețul, clasa de protecție și producătorul. Oricine a folosit un PLC de la Siemens, Rockwell sau Phoenix, cu siguranță a folosit de obicei un switch de la acest furnizor. Acum trebuie să vă confruntați cu o multitudine de aplicații și protocoale de comunicații. Unele sunt scurte și sunt deseori trimise, altele sunt lungi și vin mai rar. Un switch clasic de profinet este conceput, de exemplu, pentru protocoale profinet scurte. Dacă o să rulați acum o aplicație de vizualizare prin acest comutator,
integrând o cameră de calitate sau integrând sistemele voastre de management, pot apărea probleme. Ar trebui să vă gândiți să luați așa zisa coloană vertebrală sau backbone-ul unei mașini în gigabit, chiar de la început. Adică să folosiți caracteristici ca capacitatea de backplane, transferul de date, dimensiunea bufferului și dimensiunea paginii de buffer ca principalele argumente pentru alegerea switch-ului în locul numelui producătorului. De astfel, acest lucru a fost de mult timp criteriul de selecție în cazul sectorului de IT. De ce automatizarea se comportă complet diferit? Aici este de neînțeles. Bun. Cu partea de teorie, eu zic că v-am împuiat capul destul, așa că o să-l las pe colegul meu Bogdan să vă prezinte niște implementări ale lui Festo cu aceste concepte și cu aceste modele de machine learning. Te rog, Bogdan. Mulțumesc mult, Traian. Bun. Ca să vedem întâi, vă propun să înțelegem abordarea strategică a Festo, pentru că în acest moment Festo este cunoscut ca un lider mondial în producerea și comercializarea tehnologiei de control pneumatic și electric și de automatizări de proces pentru automatizări industriale. Da, avem echipă internațională de experți, suntem cunoscuți, avem peste 300.000 de clienți și 176 de țări, deci Festo este un nume foarte mare în zona de hardware și în zona de automatizare industrială. În acest moment a fost creat un parteneriat și practic este o subsidiară Festo cu care colaborăm, se numește Resolto, este o companie germană care produce software și este lider în domeniul inteligenței artificiale pentru segmentul automatizărilor industriale. Deci Festo nu a început practic să experimenteze și să lucreze cu astfel de sisteme de software, ci a înglobat liderul mondial pentru inteligența artificială pe segmentul de automatizare industrială. Astfel, beneficiem de soluții de inteligență artificială testate și validate în cadrul unui proces de producție automatizate din mediul industrial pe parcursul mai multor ani. Ca și modalități de optimizare, ce vă propune Festo Automation Experience? Sunt mai multe modalități și mai multe soluții de îmbunătățire a indicativelor de eficiență, acele OEE. Practic putem să discutăm despre calitate predictivă, despre consum energetic predictiv, despre mentenanță predictivă sau doar despre smartness, doar despre digitalizarea părții de mentenanță. Haideți să descriem în detaliu fiecare element. Abordarea de tip calitate predictivă este necesară pentru a asigura o calitate constantă a produselor rezultate din întregul proces de fabricație. Aici este necesar să monitorizați și să analizați toți parametrii de proces relevanți, bineînțeles prin intermediul unui algoritm bazat pe inteligența artificială și machine learning, independenți de tipul și tehnologia echipamentelor singulare sau a utilajelor, respectiv a liniilor de producție. Deci putem să discutăm atât la nivel de componentă, cât și la nivel de ansamblu de componente sau de linie de producție. Ca și business case, avem bineînțeles creșterea randamentului prin reducerea numărului de piese rejectate. Un exemplu foarte simplu poate să fie o verificare de tip analiză vision, puteți să vedeți și în fabrica de la Schönhausen un astfel de exemplu, în care verificările clasice nu fac decât să detecteze neconformitățile prin verificări aleatorii, dar nu le și previn, însă prin verificare de calitate automată cu analiză vision cu inteligență artificială, corelată cu datele de producție, putem să facem un concept de calitate predictivă. Pentru fiecare piesă procesată astfel avem o analiză specifică și reducem astfel numărul de piese rejectate. Varianta a doua de tip, sau abordarea a doua de tip consum energetic predictiv este o altă soluție de îmbunătățire a indicatorilor de performanță. Aici
încercăm să asigurăm cel mai redus nivel de consum energetic posibil, atât la nivelul echipamentelor individuale, cât și pe ansamblu pentru întreaga unitate de producție. O să vedeți că este imperativ necesar și punem accentul pe a avea cât mai multe date de intrare și pe o analiză permanentă a acestora pentru a avea sisteme care să producă rezultate relevante. Ca și business case aici avem reducerea costurilor, bineînțeles, prin minimizarea consumului energetic. Ca și exemplu sau ca și implementare, putem să pornim de la un audit de eficiență energetică pe care îl implementăm și mai apoi monitorizare predictivă a consumului energetic prin înglobarea diverselor echipamente pentru a obține acest consum energetic redus. Fie că este vorba de zona de controlere inteligente cu recuperarea energiei, fie că este vorba de pur și simplu de echipamente care să reducă consumul de aer comprimat, de exemplu. Bun. Mentenanța predictivă. Pentru a asigura performanțele constante ale echipamentelor ce formează un proces de fabricație, iarăși este necesar să le monitorizăm și să analizăm permanent toate datele și parametrii de proces relevanți. Aici vrem să creștem productivitatea prin reducerea timpilor de oprire neplanificați. Orice linie de producție are un plan de mentenanță și va fi la un moment dat oprită, nu este niciuna făcută să lucreze lifetime fără niciun fel de oprire, da? Peste tot există opriri planificate, scopul este să le oprim pe cele neplanificate. Ca și exemplu de mentenanță predictivă, avem exemple de tip din industria automotive pe care o să le detaliem în slide-urile ce urmează, o să vedeți business case-uri prezentate de către Festo cu implementări reale în fabricile de automotive. Ultima modalitate de abordare a procesului de îmbunătățire a indicatorilor de eficiență este prin digitalizarea procesului de mentenanță. Este imperativ necesar să avem un acces facil și rapid la toate operațiunile, informațiile, istoricul și procedurile de mentenanță. O soluție integrată de la Festo care oferă suport complet pentru activitățile de mentenanță, piese de schimb, documentație, este cheia succesului și se numește Festo Smartenance. Ca și business case aici avem reducerea costurilor prin optimizarea procesului de mentenanță și eliminarea timpilor sau eliminarea problemelor de comunicare la nivelul personalului de mentenanță, eliminarea omisiunilor de raportare asupra incidentelor și, bineînțeles, pierderea de documentație sau alte elemente de genul acesta, alte incidente care pot să apară. Smartenance este un sistem care a fost prezentat și în trecut chiar în cadrul și a unui webinar. Puteți să-l găsiți pe site-ul Festo și pe canalul nostru de YouTube. Este un soft de mentenanță digitalizată cu sistem de ticketing care vă ajută să creați baze de cunoștințe legate de proces. Este perfect integrat cu soluția de mentenanță predictivă și vă ajută să documentați activitățile de mentenanță fără să scăpați din vedere niciun fel de incidenți și să aveți o procedură clară a intervențiilor de mentenanță pentru a asigura în cascadă și celelalte elemente, precum calitatea produsului finit și eficiența energetică. Bun. Este timpul pentru un scurt poll. O să vă rog să ne ajutați cu un mic feedback. O să lansez acest poll și o să vă rog să răspundeți la întrebarea de tip la următoarea întrebare: ce modalități de optimizare bazate pe inteligența artificială preferați? Care dintre cele trei prezentate înainte vi se par cele mai interesante? Aveți posibilitatea să le alegeți și pe toate, pentru că este posibil ca ele să fie toate necesare, însă întotdeauna trebuie să analizăm, trebuie să facem o analiză de tip cost-beneficiu pentru a vedea unde putem să obținem cel mai mare impact economic. Bun, o să mai las cam un minut
acest pol pentru a avea pentru a obține răspunsurile a cât mai multor participanți. Și mai apoi vom continua în forță cu prezentarea. Gândiți-vă din perspectiva alegerii unui proiect pilot. Gen calitate predictivă sau consum energetic, că vreți să porniți un proiect pilot și alegeți unul din aceste aplicații, una dintre aceste aplicații. Bun. Văd că deja au răspuns cam toți participanții. O să închid acest poll. Cred că puteți să vedeți rezultatele. Avem o majoritate, să zicem, care preferă mentenanța predictivă, dar bineînțeles câștigător este o abordare în care includem toate variantele, deci atât calitate predictivă și consum energetic și mentenanță predictivă. Bun. O să revin la prezentare. Haideți să vedem arhitectura Festo Automation Experience. Avem diferite straturi ale Festo AX, o să începem de jos. Fiecare dispozitiv care transmite date poate fi conectat la Festo AX. Acestea pot fi componente simple, senzori, actuatori, mașini sau chiar linii de producție întregi și, bineînțeles, fabrici. Conectivitatea Festo AX este pentru a gestiona protocoale de tip IoT de ultimă generație, precum și protocoale de automatizare mai vechi. Festo AX oferă un strat de conectivitate integrat pentru a susține o gamă largă de protocoale industriale diferite. Această librărie de interfețe crește continuu și în cazul în care lipsește un anumit protocol, încercăm să găsim o soluție pentru client adăugând această interfață în stratul de comunicații. Ceea ce vreau să exprim este că nu trebuie să vă limitați la ceea ce vedeți pe ecran în momentul de față ca și conectivitate. Vedeți acolo puncte, este un spațiu lăsat liber tocmai pentru a adăuga soluțiile de conectare astfel încât să putem să ne mulăm pe cerințele dumneavoastră. Festo AX Field sau nivelul de câmp este un strat inteligent care folosește modele instruite și pentru analiză a datelor în timp real transmise de la mașini. Acest nivel de AX Field poate fi instalat aproape de mașină, este acea instalare on-edge pentru a menține latența mică și pentru a procesa date cu o frecvență ridicată. De asemenea, conține un API pentru evenimente, astfel încât evenimente de anomalie să poată fi transmise către sisteme terțe, precum HMI-uri, tablouri de bord, etc. Deci putem să interacționăm în acest caz cu orice tip de echipament și o să vedeți că vom pune accent pe acest element, noi nefiind limitați strict la componentele Festo sau strict la portofoliu de componente Festo. Festo AX Brain, creierul Festo, este componenta centrală care este utilizată pentru configurarea interfețelor de date. Avem aici o instruire a modelului și gestionarea și stocarea datelor transmise în flux. Prin urmare, utilizatorul poate să folosească o interfață web integrată pe care o poate folosi și pentru a crea tablouri de bord, pentru a vizualiza rezultate din AI Scoring Engine și serviciul Streaming Analytics, precum și diferite agregări de date. Un exemplu al unui Festo AX Brain poate gestiona mai multe câmpuri Festo AX. Festo AX Brain oferă de asemenea API-uri pentru integrarea în arhitecturi de sistem deja existente la clienți. Bun. Soluțiile Festo AX sau nivelul de tip Festo AX Solutions este în baza modelelor de straturi menționate anterior, ne adaptăm soluțiile cele mai potrivite pentru clienții noștri în domeniile calității predictive, consumul energetic predictiv și mentenanței predictive, deci dezideratele dezbătute până acum. Pe măsură ce folosim Docker pentru instalarea diferitelor straturi, suntem flexibili în mediul de instalare. Întreaga soluție poate fi instalată pe un dispozitiv Edge,
în locație, adică on-premise, deci la nivelul fabricii, sau în sisteme cloud găzduite de diversi furnizori. În plus, este posibilă și o instalare distribuită și scalată a diferitelor straturi. Deci nu trebuie să priviți Presto AX ca un soft care trebuie din start să monitorizeze întreaga fabrică sau nici măcar o linie de producție. Putem să începem mic, putem să începem localizat pe elementele sensibile, dar o să vedeți acest lucru în slide-urile următoare. Bun. În acest tip de slide, în acest slide avem o arhitectură detaliată Festo AX. Putem să observăm caracteristicile fiecărui strat descris anterior, precum și interdependențele dintre acestea. Putem să observăm de asemenea și conectivitatea perfectă, flexibilitatea și scalabilitatea ridicată a acestei arhitecturi Festo Automation Experience, fapt ce ne dă posibilitatea să ne îndeplinim cu succes de la cele mai simple până la cele mai complexe cerințe. Deci nu avem limitări din acest punct de vedere și fiecare proiect este tratat individual. Ce reprezintă efectiv machine learning? O foarte scurtă recapitulare sau eventual o explicație suplimentară asupra ceea ce a punctat colegul meu Traian. Pe baza datelor de la mașini, un model de AI este învățat prin utilizarea algoritmelor de învățare automată Festo AX, care cunosc starea operațională normală a mașinilor. Modelul este adaptat mai apoi în mod optim la datele clientului prin ajustarea parametrilor acestuia pentru a obține o mai bună calitate de predicție. Asta este pasul al doilea. Un scor scăzut de anomalie înseamnă că aparatul se află în starea normală învățată anterior. Trecem acum la pasul 3. Dacă după procesul inițial de învățare, modelul este aplicat datelor live de la mașini, datelor colectate în timp real, și începe să le analizeze. Dacă modelul detectează abateri de la starea operațională normală învățată din aceste fluxuri de date, scorul de anomalie crește și o notificare este trimisă utilizatorului. În notificarea către utilizator, modelul învățat calculează automat ce semnale de intrare au fost decisive pentru abaterea de la starea normală învățată. Acestea oferă utilizatorului o analiză automată a cauzelor, care ajută, bineînțeles, în final, la localizarea sursei erorii. În plus, este posibil să se clasifice tipare cunoscute de anomalii, adică să le ofere un diagnostic sau recomandări de acțiune. Dacă un model de anomalie deja cunoscut este recunoscut de model, utilizatorul este notificat direct cu privire la diagnosticul corespunzător sau la acțiunea recomandată în plus față de localizarea acelei erori. Folosind principiul human in the loop sau feedback din partea operatorilor de mentenanță, a responsabililor de proces și așa mai departe, alte tipare de erori pot fi clasificate în timpul funcționării, creând o bază de cunoștință extinsă și concretizând astfel calculele modelelor. Sistemul poate fi văzut la fel ca o echipă de mentenanță la care se adaugă personal nou. În momentul în care acesta este instruit, va identifica mult mai rapid erorile care apar, dar în același timp personalul nou poate să vină și cu idei de abordare nouă, poate să vină și cu o energie mai mare și atunci se poate ajunge în timp să avem o eficiență mai bună a detecției de anomalii. Fie că este vorba de mentenanță, deci fie că este vorba de un grad de uzură al echipamentelor, fie că este vorba de un consum energetic sau fie că este vorba de parametri de proces care determină calitatea produsului finit. Bun. Nu putem să nu discutăm de piramida de automatizare și trebuie obligatoriu să vedem acest lucru, să înțelegem unde se întâmplă unde are loc Festo Automation Experience. Vedeți că colectarea de date, da, este are loc indiferent de nivelul din piramida de automatizare. De la pornind de la zona de câmp
la zona de control, zona de supervizare și partea de planning. Peste tot, de peste tot se colectează date. Cu cât datele sunt colectate mai des, mai mult și sunt mai relevante, da? Cu atât procesul va ajunge mai rapid la maturitate și vă va indica sfaturi sau rezultate cât mai apropiate de o funcționare optimă a sistemului dumneavoastră. Procesul de machine learning, acesta apare doar în zona de planning. Da? Doar acolo este creierul, doar acolo se antrenează algoritmul de machine learning. Partea de predicție poate să apară atât în zona de control, cât și în zona de planificare, deci și în zona de mai apropiată de nivelul de câmp. Da, aceste predicții pot fi descentralizate practic și se pot realiza și în anumite PLC-uri. Bun. Haideți să avem și un exemplu de caz, da? Avem o abordare care poate să însemne o fabrică, un exemplu de fabrică, da? Activăm practic zona de machine learning și de AI. Adăugăm mai multe echipamente din nivelul de câmp, da? Facem o integrare pe orizontală și lărgim spectrul de date pe care îl analizăm. Da? Mai apoi predăm controlul. Adăugăm nivelul de control suplimentar, adăugăm și nivelul de producție, astfel încât să avem o imagine asupra productivității, adăugăm și nivelul de fabrică, astfel încât să creăm interdependențe între linia de producție și să nu creăm bottleneck-uri, și adăugăm și nivelul de aprovizionare pentru a ne asigura că avem un flux continuu de producție și nu există șanse ca sistemul gândit de noi să nu se întrerupă din cauza uzurii, din cauza unui consum energetic sau din cauza unor probleme de calitate, să fie totuși întrerupt din cauza zonei de sau lipsei de aprovizionare. Cum vedeți că poate să fie cazul și în contextul de față cu criza aceasta internațională de chipuri care se întâmplă în acest moment. Tocmai pentru a preîntâmpina aceste elemente, putem să automatizăm acest proces complet și să-l optimizăm, iar mai apoi, după ce ne-am creat un model și după ce avem niște rezultate considerate în interiorul unor indicatori de performanță acceptabil, îl putem și lansa pe echipamentele fizice. Deci nu lansăm pe echipamentele fizice un echipament care nu a fost absolut deloc testat anterior, care nu are un set minimal de parametri care să-i determine un grad minim de inteligență, da? Lansăm pe echipamentele fizice deja un produs care în perspectiva noastră sau din datele de catalog și în baza experienței Festo, da? Ar trebui să fie funcțional și care poate să înceapă să se optimizeze singur. Spuneam anterior că nu suntem limitați la echipamentele Festo și în acest slide puteți să vedeți foarte clar multitudinea de echipamente și multitudinea de posibilități pe care Festo Automation Experience vă oferă. Pornind de la cei mai simpli senzori, de la cei mai simpli actuatori, până la roboți, până la conveioare, pompe, motoare, boilere, unități de aer comprimat, stații de paletizare sau chiar mașini întregi de ambalare, spre exemplu, sau de procesare. Deci putem să construim modele de Festo Automation Experience, modele de monitorizare, pornind de la cel mai simplu element până la cel mai complex. Bun. Să vedem și câteva exemple din industrie, pentru că nimic nu vă exprimă, vă arată mai mult posibilitățile decât exemple concrete din industrie. O să încep cu un exemplu din industria automotive, unde ca și beneficiu dorim să reducem incidentele critice cu până la 75%. Avem în acest moment, este în desfășurare un proiect în care se monitorizează continuu peste 3000 de clești de sudură
avem o varietate foarte ridicată a configurațiilor, este foarte dificil, a fost foarte dificil de abordat din punct de vedere al sistemului de condition monitoring, dar Festo a venit cu o soluție, am achiziționat date și am determinat parametrii de proces optimist în funcție de procesul de sudură specific fiecărui echipament. S-au transferat date pe MQTT, avem condition monitoring pentru grupuri de clăci de sudură și avem utilizare de modele de machine learning pentru a detecta și clasifica tipurile de erori. Există și o documentație din acest punct de vedere, ea v-a fost deja transmisă în handout și vă încurajez să o vedeți, să o analizați. Este un success story afișat de către Festo. De asemenea, tot din industria automotive dorim să reducem timpii de oprire din motive tehnice. Avem și monitorizarea continuă a cleștilor pneumatici, detecție de uzură și impactul uzurii asupra procesului de fabricație. O să trec destul de repede prin aceste exemple pentru că vreau să ne concentrăm efectiv pe partea următoare, dar este bine să vă identificați cu aceste exemple. Avem și din zona de machine tools, da, de procesare, avem o detecție timpurie a uzurii pentru maximizarea productivității, da? Deci se pot instala senzori adițional pe capete de presare, spre exemplu, pentru analiza procesului de deformare. Festo AX instalat la nivel de edge, învățare semi-automată a modelului de machine learning și indicator de stare pentru capetele de presare. În industria de procesatoare de material lemnos, de mobilă, tot așa se dorește reducerea numărului de incidente. Detectăm din timp anomaliile, avem o varietate foarte mare de senzori cu impact critic asupra procesului și peste 100 de valve pneumatice, de terminale de valve în folosință. Ca și soluție aici, Festo a corelat datele din PLC existente deja de la clienți, a evaluat toate logurile de proces, a evaluat timpii de acționare și de reacție pentru valve și a oferit o monitorizare continuă a procesului pentru anticiparea incidentelor. Lucrul ăsta o să poată să fie văzut ceva mai bine în momentul în care vom avea exemplul acela live. Bogdan, uite că avem o mână ridicată de la Alin. Alin, dacă ai vreo întrebare acum, poți să o pui. Cred că nu poate să activeze microfonul, dar dacă dorește, cred că poate să scrie în chat. Da, și răspunde. Și răspundem din chat. Ok. Bun.
Bogdan, vezi că nu se mai aude. Primim. Da. Scuze dacă nu s-au auzit ultimele două slide, ultimul slide, de fapt. O să revin un pic la el. Aici era o informație foarte interesantă. La un client de electrocasnice foarte, foarte cunoscut. A trebuit să detectăm un standard optim de calitate bazat pe informațiile provenite din sistemul MES al clientului. Am antrenat și am utilizat acele date în timp real pe modelele de machine learning pentru detecția timpurie a problemelor de calitate. Au fost foarte multe provocări pentru că existau diferite probleme de calitate în procesul de fabricație, iar motivele erau necunoscute, însă prin integrarea peste 800 de date de proces s-a reușit o creștere de peste 15% a randamentului și a calității procesului de producție. Bun, la zona de componente electrice, creșterea calității, bineînțeles, a produselor finite este dezideratul. Analiza datelor de proces este realizată aici pentru a evita bottleneck-urile și pentru a asigura un flux continuu. Unde valoarea produselor nu este foarte mare, trebuie să asigurăm o continuitate pentru a asigura cantitatea de elemente produse. În cazul exemplului anterior, cel de la electrocasnice, conta extraordinar de mult calitatea acestora și posibilitatea de a și eliminarea practic a rebuturilor. Bun. Ultimul exemplu este cel din partea de presare. Aici avem automatizări discrete în diverse sectoare. Nu este un exemplu al unui client, dar este bazat pe servopresele Festo. Avem posibilitatea să învățăm din setul de date disponibil și din setul de date înregistrat deja de către kiturile de servopresă Festo. Putem să analizăm în timp real folosind Festo AX și să detectăm din timp problemele de calitate. Detectarea automată a factorului de proces poate fi făcută de către Festo AX, astfel că nu ne mai bazăm doar pe limitele de proces și putem să anticipăm momentul în care o piesă ar putea să fie incorrect presată sau incorrect procesată din cauza uzurii echipamentului sau a altor factori, precum alinierea, pe paralelismul și așa mai departe. Bun, este timpul pentru încă un poll. Vă propun să ne ajutați cu un feedback referitor la segmentul industrial în care estimați că Festo, optimizările bazate pe date de AI, de inteligență artificială, vor avea cel mai mare impact. Aveți răspunsurile uzuale, da, în partea de automotive, food and packaging, prelucrare de material lemnos, electrocasnice și industria de proces. Am recepționat întrebările, să știți că o să răspundem la final, deci ne facem timp și pentru întrebările dumneavoastră. Doar așa v-am atenționat ca să știți că nu uităm. Bun. Avem deja destul de multe răspunsuri. O să mai las câteva secunde să puteți să răspundeți fiecare dintre noastră. Dar deja se prefigurează un câștigător clar, oarecum previzibil, am putea spune, având în vedere specificul mediului industrial românesc. Bun. Pentru că deja au votat mai mulți oameni decât la alegerile naționale, o să închid polul și o să vă arăt și
rezultatele. Bineînțeles, industria de automotive este marele câștigător, urmată de zona de proces și de electronice și electrocasnice. Suntem, se pare, o țară foarte ecologică, nu vrem să prelucrăm materialul lemnos. Aici vedem doar 10% și zona de mâncare, iarăși am intrat la regim, avem doar 14% care văd o posibilitate de a optimiza aceste procese cu inteligența artificială. Bun, mulțumim tuturor. O să continuăm acum cu prezentarea. Vreau să discutăm despre modalitățile de implementare ale Festo AX. Da? Festo AX nu este un produs pe care să vi-l vindem, să fie livrat cu DHL-ul, să-l recepționați, să-l puneți în funcțiune și după aia să ne comandați o piesă de schimb peste ani de zile. Abordarea generică în cazul Festo AX este următoarea. Vrem în primul rând să colectăm date, să definim datele de proces relevante, să verificăm dacă sunt necesari senzori suplimentari, să analizăm rapoartele de performanță, de indicator de performanță noastră și să sincronizăm toate datele cu un timestamp din PLC-ul dumneavoastră care coordonează acel proces. Mai apoi, dorim să filtrăm datele pe care ni le puteți pune la dispoziție sau pe care le putem colecta din unitățile noastre de producție. Trebuie să le transformăm în formatul preferat. Trebuie să verificăm parametrii și să vedem dacă există valori lipsă, valori care pot fi esențiale pentru evaluarea procesului și, bineînțeles, să eliminăm datele incomplete sau irelevante. Mai apoi explorăm acele date, definim măsurile care pot fi implementate, care sunt economici, care sunt rentabile din punct de vedere economic și care sunt posibile din punct de vedere tehnic. Recunoaștem tipare și trenduri în seturile de date, înțelegem dependențele dintre variabilele de proces. Deci încercăm să înțelegem la un alt nivel procesul de fabricație și împreună cu dumneavoastră și împreună cu toată echipa, atât zona de management de proces, zona de mentenanță, zona de coordonare a furnizării de echip de materie primă, cu toții încercăm să identificăm și să înțelegem mai bine procesul. Mai apoi, selectăm un anumit model de machine learning, model de regresie lineară, model de rețea neuronală, depinde, construim un model. Utilizăm setul de date format și rezultat din colectare, filtrare și explorare pentru a antrena modelul. Avem aici o perioadă în care, bineînțeles, există o zonă de trial and error cu diferiți parametri. În interiorul algoritmului, ei așa învață, practic, asemenea unui copil. Trial and error. Greșim, învățăm. La un moment dat, dezideratul este să nu mai greșim absolut deloc sau să intrăm într-o zonă acceptabilă de performanță. Definim în acest sens un grad de acuratețe, definim acea acceptanță de eroare. Este un, la fel cum și este uman să greșim, la fel trebuie să acceptăm că și algoritmului de inteligență artificială este oarecum și la figurat spus uman să mai și greșească. Utilizarea setului de date pentru a evalua modelul. Calculăm acuratețea modelului obținut și luăm decizii legate de modificări suplimentare asupra modelului. Aici este iarăși o zonă în care discutăm cu noastră și validăm practic ceea ce am făcut. Pasul final este implementarea algoritmului de AI în zona de hardware. Îi rulăm cu datele colectate în timp real și vă oferim predicție și afișare de anomalii. Asta ar fi o abordare de tip generic. Acum, din punct de vedere al unui timeline, pentru implementarea Festo AX, asta nu este o soluție cu care să putem să venim și nu este o soluție la cheie, nu este o soluție pe care să o putem implementa imediat și de aceea am definit un timeline pe care vedeți că se întinde pe parcursul la aproape mai mult de o jumătate de an. Da? Începem cu, bineînțeles, cu o prezentare a unui portofoliu și definim scopul, da? Definim KPI-urile, punctele critice, modalități de integrare, avem vizite în fabrică împreună cu noastră, astfel încât să înțelegem specificul procesului noastră și punctele critice.
analizăm toate aceste informații și putem să avem o decizie asupra posibilității de a implementa Festo AX, definim o strategie de implementare, alcătuim o ofertă, propunem un timeline ulterior și avem discuții aplicate referitoare la metodele de integrare și la echipamentele monitorizate într-o primă fază de către acest sistem. Da? Ulterior, imediat, putem să vă oferim detalii legate de ofertă. Ce înseamnă din punct de vedere hardware, ce înseamnă din punct de vedere software, care este propunerea noastră de conectivitate customizată pe echipamentul și pe fabrica dumneavoastră. Din acest moment poate să înceapă așa numitul proiect pilot odată ce se recepționează o comandă. Aici definim imediat numărul de zile necesare pentru conectivitate, pentru că aici este vorba de programare. Este vorba efectiv de zona de integrare software. Este foarte important să definim clar și final numărul de dispozitive monitorizate și, bineînțeles, să ia decizia finală asupra soluției de Festo AX. Într-un interval de 2-3 săptămâni putem să venim și cu o propunere de punere în funcțiune inițială, o testare la nivel de fabrică și instruirea operatorilor și utilizatorilor de Festo AX. Avem aici o inițializare a perioadei de trial de 3 luni de zile pentru licența de operare, care, bineînțeles, în funcție de la caz la caz poate fi extinsă pentru pentru testare superioară. După ce se încheie perioada de trial, perioada de învățare, da, avem discuții suplimentare cu noastră legate de posibilitățile de dezvoltare și de implementare a unei licențe la nivel de fabrică sau de a adăuga, de a schimba, de a realiza actualizări la modulele software. Putem să conectăm noi utilaje, iar în acest moment, odată ce a fost definită o structură și un schelet pentru Festo AX, adăugarea echipamentelor suplimentare sau a unor senzori suplimentari sau replicarea pe echipamente similare este deja mult simplificată și mult mai ușoară. Într-un final, avem dezvoltările finale, implementarea licenței la nivel de fabrică, integrare cu sistemele ERP și, în cazurile unde este posibil, contracte globale pentru a multiplica aceste proiecte și către alte zone. Cam asta ar fi propunerea noastră pentru Festo AX. Bun. Cum ar trebui să arate în forma finală? Forma finală ar trebui să fie un astfel de dashboard pentru o multitudine de echipamente și o multitudine de stații pe care le puteți monitoriza individual, pentru care aveți afișate în timp real datele de proces relevante și aveți indicatori de sănătate, de stare, care vă pot da informații și în baza cărora, în cazul în care se recunosc tipare preexistente, tipare de defecțiune, se poate afișa și un mesaj care să recomande o anumită acțiune de mentenanță, de înlocuire sau de optimizare a anumitor parametri. Forma finală la care tindem cu toții este o zonă în care să avem o imagine de ansamblu asupra întregii fabrici, asupra întregului shop floor, da? Unde managerul de mentenanță să poată să observe indicatorii de calitate pentru fiecare utilaj sau pentru fiecare zonă de proces, astfel încât să poată canaliza eficient resursele umane și financiare pentru a optimiza zonele critice sau zonele unde există probleme. Bun. Haideți să trecem și la partea de live demo, pentru că v-am arătat, am început cu teorie, am avut exemple, v-am arătat și timeline-ul, dar n-ați văzut încă produsul. O să încerc să pun pe ecran un exemplu de Festo AX care să funcționeze. Imediat îl voi și inițializa. Luăm niște întrebări acum? Da, dacă există, vă rog. Uite, hai că încerc eu. De la Vlad Petrescu, care ne întreabă ce tip de model de învățare utilizează Festo în soluțiile lui.
Este un tip de învățare nesupervizată. De ce? Pentru că în majoritatea cazurilor, informațiile de la client sau zona de parametri de proces nu sunt etichetați. Și atunci, cea mai singura variantă este această modalitate de învățare nesupervizată. Bineînțeles, dacă cazul impune, putem să discutăm și despre alte variante, dar în momentul de față asta este cea mai uzuală. Vă mai amintiți atunci acea clasificare și grupare pe care o face acest model de învățare nesupervizată? Încă o întrebare de la Marius Iacob. Care ar fi primul pas dacă aș dori să încep prin un prim proiect de machine learning și inteligență artificială? Primul pas ar fi, bineînțeles, să luați legătura cu noi. Primul pas ar fi să ne contactați. Puteți să ne scrieți pe adresele Festo, pe tehnica@festo.ro, sau să ne conectați sau să ne contactați personal pe oricare dintre noi, fie pe inginerul de vânzări responsabil de zona noastră sau de direct departamentul tehnic. Un prim pas ar fi să înțelegem procesul dumneavoastră, ar fi să vedem exact care sunt cerințele dumneavoastră și unde putem să intervenim, să creăm un model și o abordare pe care, bineînțeles, mai apoi să o discutăm din punct de vedere tehnic și comercial pentru a vedea cum putem să mergem înainte. Restul le luăm după ce ne arăți demo. Da. Bun, avem în momentul de față un demo. Cam așa ar trebui să arate un exemplu de monitorizare a unui cap de sudură. Da? Putem să avem aici o localizare a acestuia la nivel de fabrică, o poză cu echipamentul pentru a avea o imagine sugestivă asupra acestui element. Da? Vedeți că până acum aveam un indicativ de 99% al stării de funcționare. Da? Dacă inducem anumite erori, dacă începe să existe un grad de uzură, dacă avem anumite probleme legate de funcționarea acestui echipament, da? Puteți să vedeți o modificare și o alertă, da, care va fi afișată în zona de dashboard. În funcție de tipul de anomalie care a fost detectată de către sistem, da, acesta poate doar să dea fie o alertă sau să vă afișeze o recomandare de mentenanță, să transmită o notificare pe SMS sau pe e-mail către personalul responsabil de linie. Odată ce s-au luat acțiuni de corectarea acelor erori, se poate observa în timp real o îmbunătățire a sistemului. Bineînțeles, ne dorim ca întotdeauna toți parametrii de proces să fie în zona acceptabilă și să avem un indicativ maxim de sănătate, un indicativ maxim de performanță al utilajului, dar putem să vedem că anomaliile pot să apară destul de des, da? Și este important ca algoritmul de AI să le poată identifica, să ne poată da recomandări, da? Și de ce nu, să putem să schimbăm să creăm anumite rețete de funcționare pentru a funcționa, de exemplu, și în cazuri de avarii, astfel încât să nu oprim producția. Da? Deci dezideratul în cele mai multe cazuri este să nu oprim, mai bine funcționăm la un nivel redus de productivitate decât să nu funcționăm deloc. Deci putem să creăm premisele pentru o funcționare continuă, da, chiar și de avarie, putem să preîntâmpinăm aceste erori. Da? Cam asta ar fi în linii mari, extrem de simplist și extrem de rapid explicat acest sistem. Da? Aici puteți să aveți zeci, sute de astfel de, sau poate chiar mii de produse monitorizate, fiecare grupate în echipamentele lor, în liniile lor de producție și puteți să aveți o vedere de ansamblu asupra întregului proces de fabricație. Bun. Dacă
dacă există întrebări acum, dacă există nelămuriri pe care le putem dezbate. Da, hai că ți le mai spun eu, acum mi le-au scris. Cristina Simion, ce tip de protocol recomandă Festo sau utilizează Festo în soluțiile lui? Ați văzut și o să încerc să revin la un slide anterior. Cred că aveai și în aplicație la un moment dat, că Festo merge chiar pe MQTT. Da, era făcut Node-RED, ceva da, similar. Da, da. Doar că vedeți aici, avem posibilitatea să mergem pe orice protocol preferați, da? Pentru că nu în toate cazurile avem posibilitatea să rulăm via MQTT. Vedeți aici, este suportat și o variantă de Anybus, da? Sau de OPC UA. În funcție de specificul fabricii noastre, în funcție de elementele deja implementate în fabrica noastră, pentru că este posibil ca la anumiți clienți să vedem, să găsim deja un anumit nivel de implementare, da, asupra al anumitor software-uri de monitorizare. Da, sisteme simpliste, realizate doar pentru a afișa date, nu și pentru a le procesa prin inteligență artificială. Atunci, ca să nu reinventăm roata la acel client și ca să utilizăm deja infrastructura lui existentă, putem să ne mulăm pe structurile existente, să filtrăm datele și să ni le transformăm în formatul agreat de către noi sau preferat de către noi și să pornim de la un pas ceva mai avansat al proiectului. Imediat acum, uite, mai avem Iulia Mihail. Care este compania cu care lucrează Festo pe zona de machine learning și inteligența artificială? Ați văzut în slide-ul de chiar de început. Asta trebuie să știți, da. Că nu este o companie externă, a devenit, cred că de anul trecut. De acum 2 ani, aproape. Este parte din Festo. Este o subsidiară Festo, se numește Resolto. Este lider mondial în momentul de față pe zona de inteligență artificială în segmentul automatizărilor industriale. Este o companie foarte cunoscută în Germania, are peste 3000 de proiecte la activ în momentul de față în întreaga lume. Nu este o companie care s-a limitat la Germania pentru implementări. Există pe toate continentele proiecte realizate de către această firmă. Parteneriatul a fost gândit tocmai pentru a uni două nume mari, Festo pe zona de hardware cu experiența noastră vastă de industrial automation și Resolto, partenerul cel mai bun pentru partea de software. Da? Noi combinăm și lucrăm în strânsă legătură cu aceștia. Ei deja au experiența și au fost implicați în absolut toate proiectele pilot și toate proiectele de automatizare, inclusiv pentru fabricile Festo. Toate fabricile Festo sunt în momentul de față monitorizate cu acest software de inteligență artificială. Producția Festo este optimizată în acest fel. Și bineînțeles există o serie de clienți internaționali de mare calibru care rulează acum în acest moment Festo X. Aici chiar vreau să adaug că pe soluțiile dezvoltate de Festo Didactic pentru transferul competențelor în Industrial 4.0, soluțiile Resolto sunt implementate. Și mai mult au integrat inclusiv soluțiile de la Raspberry Pi, astfel încât este o soluție foarte, foarte complexă pe zona de machine learning și inteligență artificială. Mihai Ioan, poate Festo să-mi spună dacă infrastructura mea este adecvată procesului de machine learning și inteligență artificială? Aici chiar pot să spun eu, Bogdan, că noi de vreun an jumate facem această monitorizare și diagnoză a rețelelor industriale și verificăm net load-ul, verificăm erorile în telegrame, telegramele lipsă, chiar și infrastructura și switch-ul dacă este adecvat în ceea ce privește net load class 3, deci backbone-ul și așa mai departe. Deci da, răspuns.
Anca Vlad, în România aveți derulate astfel de proiecte? Da, avem începute o serie de proiecte la un nivel destul de avansat. Nu este în momentul de față un proiect funcțional, deci iată că există posibilitatea de a fi pionier, să zicem așa, pe piața românească cu integrarea unui software de inteligență artificială, da? Încă nu avem câștigătorul primului proiect funcțional de Festo AX în România, dar sunt o serie de discuții, au fost analize și oferte realizate pe Festo AX. Suntem în discuții cu multe nume mari și suntem convinși că în perioada următoare o să și începem lucrul efectiv. Bineînțeles, proiectele din țară au fost abordate și de fapt încercăm să le abordăm pe cât posibil exact în timeline-ul pe care l-am deschis anterior. Și ultima întrebare cu am aici de la domnul Ioan Ion. Pot integra soluțiile de inteligență artificială de la Microsoft Azure sau soluțiile de la Amazon în soluția Festo? Să integrăm soluțiile de inteligență de cloud, cred că este cloud, întrebarea. Da. Da, bineînțeles, deci putem să folosim orice serviciu cloud preferați. Aici, în zona de cloud, în mediul industrial este o oarecare reticență și este de înțeles. Este o frică sau o problemă legată de asigurarea securității datelor și securității transferului către aceste platforme de tip cloud. Indiferent de varianta utilizată, că vorbim de Microsoft Azure sau de o altă platformă, ceea ce am constatat până în momentul de față este că majoritatea clienților doresc o integrare exclusivă în infrastructura locală IT, niciun fel de dată de date de proces să nu părăsească teritoriul fabricii sau infrastructura IT a fabricii locale, deci totul se ruleze pe serverele și pe calculatoarele lor de proces. Dar da, este posibil, putem să lucrăm cu orice mediu de cloud aveți nevoie. Cam atât am avut eu aici, preluate. Ok, bun. Păi, în orice caz, dacă mai sunt și alte întrebări, vă așteptăm cu drag să ni le adresați pe canalele Festo binecunoscute. Pe site-ul nostru găsiți toate informațiile prezentate. Va fi încărcată o înregistrare a acestui webinar și pe canalul nostru de YouTube. O să o distribuim ca de obicei și pe LinkedIn. Puteți să ne urmăriți pe aceste platforme de social media pentru a fi la curent cu toate noutățile. În încheiere, vă recomandăm să vă înscrieți și la următorul webinar Festo, care va avea loc în data de 10 iunie. La acest eveniment, colegul meu Cosmin Tacea o să vă prezinte webinarul intitulat Soluții complete pentru industria de proces. Vă așteptăm cu drag și acolo. Până atunci, mulțumesc mult, Traian, pentru prezență. Mulțumesc tuturor. Mulțumim. O zi bună. Numai bine. Numai bine.